TV frumoasă. Mamă, încă. David, vino ca. Alo, colegul, cum este acolo la tine? Mai am o oră de serviciu, apoi termin tot. E mai am o oră. Ia, Ianis. Bă, veniți. Am venit de la WC-ul. Dau și o turelă de la magazin. Însă de ce avem pereți sparți? Am mers doar la Eu cred că toaletă. m-am gândit că avem pereți Bă, sparți. da, a doua partea asta e că v-a trecut ceva timp, hai să mergem iar să jefuim pe ea, dar bine că am luat altă mașină. Hai că stăm binișor, hai să o furăm și a doua oară. Dar ascundeți armele. Nu pe mă rămâi ăștia, că am lucrat cu ei. Tot așa. O să-mi dea seama. Bună ziua! Bună ziua! Aș vrea, vrem și noi niște un plin la mașină. Aduceți-l un pic mai în față. Ok? Da, mai venit. Mașină. Da, scoate arma la el. Ține ținta pe cap. Arma pe cap. Mâine sus. Alo, colegul, Nu trage. Unde e colegul? Unde e șeful tău? Unde e colegul? Colegul meu este în acel serviciu. Ok. David, stai cu arma pe cap. Ianis, vină cu mine. Ui. Bună ziua! Mâine sus. Am venit să vă jefuim. Bine. Dați-ne codul de la seif sau deschideți-l dumneavoastră, că altfel colegul vostru de afară moare. Ia, fură tu, Ianis. Bezanăria. Ok? Da, dacă spuneți ceva la poliție, muriți și nu mai aveți nimic aici. Nu o să mai fie nimica. Ianis se lasă. Dar doar dacă o să ne dați la poliție, o să primiți altceva mai rău decât asta. Gata, e zi. Da, David, du-te repede și fără și magazin. Stai acolo. Stai aici. David, ține ținta pe capul lui, ca să nu fugă celălalt. Ok, urcați în mașină. Ce s-a întâmplat? Bine. A fost un jaf. Mai pe înțeles. Mi-am dat și eu seama. O să răni la picior. Și acum ce facem? Acum ce facem? Am Șeful lucrat nostru pentru să-și supere, că nu mai avem bani. șeful nostru o să se enerveze atât de tare încât o să ne dea afară. Dacă nu a fost Ne ia vina acasă, ne noastră. ia tot. Și a fost și mai, și o să fie și mai nervos. Hai să vezi ce ne-a făcut. Ne-a spart aici. De ce ți-au spart aici? Înțeleg, dar e ok. Bun. Cam acesta a fost video. Am colaborat împreună cu Alex Gamer și cu ceilalți. Împreună cu... Prezintă-te. David Prezint. Naruto. După aia. Cu Dănuț 467. Și împreună cu Răzvan. El nu poate vorbi pentru că el când vorbește ne auzim toți în reluare. Ne auzim mereu urât numai din cauza lui. Urâtul. Nu, ne auzim dublu. Da. Cam atât cu acest episod. Sper că v-a plăcut.